Salutare lume! Astăzi am să fac niște teste pe niște amplificatoare vintage din astea vechi la acest banc de teste. Vedeți și voi, am rezistența asta de 4 ohmi, 200 de W, am osciloscopul, generatorul de semnal, cam tot ce îmi trebuie, așa. Deci am să fac teste pe amplificatorul ăsta de aici, la fel și asta de aici, combina cu tot. Am videoclipurile pe canal, dacă vreți vedeți ce au înăuntru. Așa am să fac proba și pe amplificatoarele astea, Marantz, Onkyo, Technics. Am zis să fac amplificarea asta de subwoofer de aici, am să fac și la asta o probă. Și acum am să le iau pe rând aici. Deci, acum am să încep cu combina asta de la UHER. Așa, uitați, conectat tot. Sonda de la osciloscop este pusă pe rezistență. La fel, intrările vin pe aici, până am conectat eu cablul ăsta pe placă. Am setat osciloscopul. Pe generatorul de semnal, vedeți și voi, este setat 1 kHz. Acum am să îi dau drumul. O pornit. O cupla și releul. Așa, volumul e dat undeva pe aici, am să-l dau mai tare. Așa, e pe flat. Acum am să dau drumul la generator pe ambele canale. Uitați, deci aici s-a ridicat partea asta de 1 kHz, deci înseamnă că indică bine. Așa, am să-i cresc o leacă voltajul. Uitați, aici am reglat partea de undă. Uitați cum arată, deci el e aproape la maxim. Uitați și nivelul de intrare, 400 de mV, pic to pic. Aici volumul e dat numai atât, deci încă nu a ajuns la maxim. Uitați dacă îl dau mai tare, deci numai o leacă, dacă îl pișc, uitați că se duce. Să dau o leacă mai mare, uitați și tensiunea de lucru, dacă îl dau mai mare, uitați, deci face vârf. Uitați, cam așa arată. Acum, nu știu din ce motiv a început să miroasă a ars. De fapt nu ars, a încins, mai bine spus, de la o componentă. Cred că e vorba de o rezistență ceva, sigur e o rezistență care se supraîncălzește. Deci radiatorul ăsta frige, abia poți țin degetul pe el. Așa, rezistențele astea de aici free, uite asta de aici frige, care pe partea asta. Așa, ia să-l dau mai încet ca să răcească, deci s-o încălzit foarte repede. Așa. Acum am să trec pe canalul 2. Deci acum am mutat pe al doilea canal. Așa. Uitați aici, să vedem dacă vârful este același. Și al dau mai, asta sigur e de la butonul de volum. Așa. Deci aceeași limitare, vedeți și voi. 23-22 de volți. Deci îl dau înapoi mai încetul. Oare ce s-a întâmplat? Rezistența frige. Așa. La fel și radiatorul de la STK. Sigur și rezistențele alea două frig de acolo. Releul nu are nimica. Așa, condensatorii de filtraj sunt reci, puntea redresoare frige, așa, transformatorul e rece. Deci cam ăsta e testul, dar am să fac și pe partea de distorsiuni. Uitați, am activat modul FFT, tot la fel la 1 kHz, acum îți dau volumul mai tare.
Așa, să dau pe asta. Deci cam astea sunt distorsiunile. Și voi cât e setat aici. Așa. Deci na, cam astea sunt distorsiunile la o impedanță de 4 ohmi. Acum am conectat combina asta, vedeți și voi ce model este aici. Uitați, așa. Dau drumul. Bun. Uitați, aici sunt conectate pe un singur canal. Acum tot semnalul. Așa, am să setez pe AUX. Setat pe AUX. Fără nicio funcție, nimic. Volumul să-l dau pe la jumătate. Așa. Acum să-i dau drumul. Uitați aici. Am dat la maxim. Uitați și voi cât semnal să produce combina asta și cât amplifică, deci amplifică mai puțin decât combina dinainte. Așa. Deci cam așa arată unda. Uitați și la ce tensiune a ajuns vârful, la 8 volți. Am să ridic tensiunea pe intrare. 500, deja au crescut. Așa. Da, și voi. Deja au ajuns în clipping. Deci mai mult de atâta nu poate, vedeți și voi, cam atâta poate. 16 volți. Deci pe combină scrie că are un consum de atâția wați, așa, și atâta poate, în 4 ohmi, uitați, da, uitați la ce tensiune, deci dublu față de cât mergea combina dinainte. Să dau înapoi încetul la 300, așa. Acum am să fac un test și pe partea de distorsiuni. Acum am pornit partea de distorsiuni. Uitați, aici îți dau drumul la semnal la amândouă canalele. Așa. Uitați, deja s-a ridicat. Așa. Aparatul a rămas setat cum a fost setat și înainte. Deci cam astea sunt distorsiunile. Am să cresc nivelul de semnal. Duc la 400 de mV. Cam să-l duc apoi la 800. Uitați și voi cum crește. Așa. Deci până la urmă să-l reduc înapoi. Și am să opresc. Deci cam asta este testul la această combină. Acum să trec la următorul. Acum am conectat amplificatorul ăsta de la Fisher. Așa. Pe modul CD-ul. Egalizatorul am să-l dau pe 0. Tot. Să-i da pe 0. Așa. Acum aici e setat cu 200 de mV. Am să-i dau play. Așa, deci uitați, au apărut direct 200 de mV. Am să ridic volumul. Deci ridic ușor, uitați și voi cum crește. Și am ajuns cu volumul la maxim. Acum uitați puterea la care au ajuns. Așa, acum am să ridic
intrarea 300 de mV, mai ridic încă o leacă, 400, deja au ajuns să distorsionez, uitați și voi, dau înapoi mai jos, așa, deci curat așa scoate tot la fel cât scoate și o combină, până la 15 V, așa, deci cam astea sunt piesele. Da. Acum am să trec și pe partea de distorsiuni. Acum am intrat pe partea de analizator de spectrum. Dau drumul la canal. Uitați așa. Uitați. Aici că s-a ridicat. Volumul dat undeva la jumătate. Am să ridic, am să-l duc aproape la maxim. Îl duc direct la maxim. S-a ridicat mai mult, uitați și voi. Așa. Acum să dau să cresc pe intrare semnalul la 300 de mV. Deci s-a ridicat și mai mult. O să-l duc la 400 de mV. Deja la 400 de mV apar distorsiunile. Am să reduc înapoi la 300. Așa. Deci, cam ăsta e testul la acest amplificator. Acum am să trec la următorul. Deci, acum am conectat cu combina asta de la Sony. Așa, după cum puteți vedea, egalizatorul este dezactivat, este setat pe AUX și acum am să-i dau drumul. Da, deci se aprinde așa, are vumetrul ăsta aici. Totul este conectat. Dați deci un singur canal, oricum de acum să fac proba numai la un singur canal. Așa, am să îi dau drumul. Așa, uitați, a apărut acolo. Am să ridic volumul ușor. Așa. L-am dus la maxim. Deci intrarea este tot de 1 kHz 300 de mV. Așa. Uitați și voi. Acum am să ridic o leacă tensiunea pe intrare. Uitați și voi, ajuns la prag. Uitați, deci pragul e mai mare jos decât sus. Deci cam atâta poate, vedeți și voi. Da, 15 V. Asta e. Acum am să opresc și am să îi măsor distorsiunile. Acum am pornit partea de analizator de spectrum, am să dau drumul la canalul ăsta, am să dau și la al doilea. Așa. Uitați aici distorsiunile. Așa, începutoarea să ridice partea asta. Așa. Uitați cum arată vumetru tot. Deci dat la 500 la maxim. Am să-l dau mai încetul. Uitați la 400. Așa. Deci încep să mai scad din distorsiuni. Dacă îl dau la 300 mai încetul, scade, sigur scade și mai mult. Uitați, deci cam așa arată. Deci cam ăsta este. Deci cam ăsta au fost cu combina. Acum am să trec la următorul. Deci acum am conectat stația asta la osciloscop, la toate astea. De aici, uitați, am conectat un singur canal la rezistența asta de 4 ohm. Intrarea am conectat-o pe CD. La fel și aici în față am activat modul ăsta CD direct, fără loudness, fără partea de corector. Așa, am să
îi dau drumul. Uitați, deja mi-a apărut aici. Am să dau mai tare o leacă. Uitați așa, am dat mai tare. Deci pe intrare am 300 de mV. Dau mai tare. Deci doar cu 300 de mV. Uitați și voi unde am ajuns cu volumul. Așa. Uitați așa. Tot îi dau mai tare, uitați cum limitează aici. Deci foarte nașpa. Uitați la ce tensiune ajunge. Pragul de tensiune frumos. Așa. La doar 300 de mV. Deci uitați la cât îi da volumul. Așa. Modurile nu sunt activate, nimic. Deci cam asta e testul pe partea de undă. Acum am să trec la partea de distorsiuni. Acum am trecut la partea de distorsiuni. Așa. Uitați aici. Deci volumul, uitați și voi cum e dat. Așa, am să dau mai tare. Ce am să mă apropii cu volumul spre maxim. Așa. Uitați că se duce. Deci o trecut de B-ul ăla. Deci ați văzut și voi, mai că nu distorsionează mai deloc. Deci înseamnă că încă mai este în caracteristicile lui de fabricație. Așa, în 4 ohmi. Da, deci sunt bune ca modele amplificatoarele astea. Deci, da, cam ăsta e testul. Acum să trec la următorul. Deci, acum am conectat stația asta Marantz. După cum puteți vedea, display-ul nu mai funcționează pentru că s-a ars un integrat acolo care convertește semnalul pe placa de bază direct pentru display. Așa. Aici are transformatorul care l-am înlocuit. Mi-a trebuit transformatorul lui la ceva și am pus altul mai slăbuț, o leacă, dar e tot acolo. Am pus alți condensatori de filtraj de 10.000 de micro pe 63 de volți. Așa, în rest operaționalele le-am mai schimbat, am pus altele 4, 5, 5, 8. Așa, deci acum când să-i fac proba, da, și voi am conectat intrarea direct în etajul de amplificare. Așa, am să-i fac proba, am să reglez volumul doar de acolo din generatorul de semnal. Conectat pe rear, am să-i dau on, am ridicat la 200 de mV. Uitați aici arată 400 de mV, 500 de mV, 600, 800, 900, 1 volt, 1,1, 1,2, 1,3, 1,4,
1,5 deja distorsionează, deci 1,4. Să măresc scala, deci până și 1,4 este mult, așa, deci cred că ar veni 1,3. Uitați aici cum arată, deci atâta poate stația asta. Amplificatorul este alimentat cu 2 ori 47 de volți, deci cam asta e tensiunea curentului continuu și uitați cât scoate. Acum am să trec la partea aia de distorsiune, am să dau mai încet, să dau la 500 de mV. Acum am setat și partea asta de analizator de spectrum, i-am dat drumul, uitați, la 500 de mV. Așa, am să dau mai mult, am să merg la 1 volt direct. Uitați, am ajuns la 1 volt. Așa, deja scala au depășit partea de sus. Am să dau asta mai jos o leacă. Deci au ajuns la mai sus de 34 de dBm. O să-i dau la 1,3. Deci uitați și voi, au ajuns la 1,3 și cam asta e. Deci se pare că este un amplificator care nu produce așa multe distorsiuni și totuși este un amplificator pe tranzistor. Pe tranzistor e SAP17 de tip Darlington. Deci cam așa arată. L-am dat la 1 volt. Deci uitați și voi, semnalul este aplicat direct în etajul final fără partea de procesare și restul. Deci da, cam asta e. Acum am să trec la următorul. Acum am conectat amplificatorul ăsta Onkyo Integra. Uitați aici și modelul. Deci am mai filmat tipul ăsta de amplificator. Am introdus semnalul pe partea de CD, am conectat la un singur canal rezistența asta de 4 ohmi, așa am reglat osciloscopul. Acum am să îi dau la început cu un semnal mai mic, să zic așa 500 de mV. Cu volumul am să-l dau mai încet, aici îi da totul pe 0, loudness și toate astea. Și acum am să-i dau play. Am să ridic volumul. Uitați, dacă ridic volumul, apare sinusoida. Acum, deci ridic volumul ușor, fără nicio... Uitați și voi. Ajuns la nivelul ăsta. Acum să mă duc cu volumul spre maxim. Da, și voi la cât am ajuns, deci au început să limiteze. Am să dau scala o leacă mai mare. Da, și voi, da, scala pe mai mare. Deci cam așa arată, uitați și voi tensiunea la care ajunge. Totuși, deci volumul merge undeva până la 36. Da, și voi. Așa am să scadă tensiunea pe intrare. Am să îl las așa la 300 de mV. Am să merg cu volumul mai tare. Uitați și voi cât crește. Așa, deci are o sensibilitate foarte ridicată. Încă am să mai scad de aici 200 de mV. Să ridic volumul și mai mult. La fel,
Trebuie să scad și mai mult de aici, deci 100 de mV. Mă duc cu volumul la maxim. Deci acum am dat volumul la maxim, uitați puterea, deci intrarea ar veni undeva la 150 de mV pic to pic. Deci sinusoida curată. Acum am să trec pe partea de distorsiuni, să văd cât distorsionează. Aparatul am să-l las reglat așa la 100 de mV. Deci acum am activat funcția de analizator de spectrum. Să-i dau on. Așa. Volumul este dat la un sfert. Acum ușor am să ridic volumul. L-am dus la jumătate. Uitați așa, au ajuns la nivelul ăsta. Acum îl duc și mai mult. Acum și mai mult. Acum îl duc și mai mult. Am să-l duc la maxim. Și acum este la maxim. Deci, uitați și voi. Mai că n-apare nimic altceva. Deci au rămas la 1 kHz. Așa. Acum am să reduc înapoi. Acum ce vreau să vă mai zic despre acest amplificator. Tensiunea de alimentare este de 2 ori 54 de volți. Are condensator pe 15.000 de microfarads. Tranzistorii finali e o pereche de undeva la 150, nu, de fapt 120 de W pe tranzistor. Așa, am mai făcut aici niște modificări înăuntru, deci partea de stabilizare care stabilizează la 21 de volți pentru operaționalele 2068 de D și partea de FET de pe intrare. Așa, deci am pus la stabilizare al doilea rând de tranzistor care a fost proiectat pe cablaj, la fel și tranzistorul GFET, așa, care face stabilizarea cu dioda Zener. Am înlocuit tranzistorii din oglinda jufeturilor, așa, deci am luat tranzistorii de pe intrarea fonul și am înlocuit cu cei din oglinda amplificatorului, cum ar veni, i-am schimbat între ei. Deci cam astea sunt modificările pe care le-am făcut. Dacă aș modifica amplificatorul ăsta cu, deci, de exemplu, tranzistorii finale, aș înlocui cu SAP 17 de pe Marantz și aș înlocui și sursa de alimentare cu aia care a fost pe Marantz înainte, cu transformatorul ăsta, să vi-l arăt acum, ăsta de aici și cu condensatorii ăștia de 18.000 de microfarads. Probabil voi obține performanțe mai bune la acest amplificator, dar asta să o fac într-un alt videoclip. Acum am conectat modulul ăsta de amplificare pe care îl vedeți aici, așa, la rezistența asta de 4 ohmi, pe osciloscop, așa, toată asta cu generatorul de semnal. Așa, uitați cum arată difuzorul în interior. Așa, am setat 100 de mV. Acum am să-i dau să pornească. Așa, am să ridic ușor. Acolo, uitați și voi. Numai că am să dau înapoi ușor, încetul, din cauza că trebuie să setez 1 kHz.
Deci am setat frecvența de 50 de Hz, așa, uitați aici, doar ce am ridicat o leac semnalul, așa, deci am să ridic până ajunge la clipping. Uitați aici și voi cum s-a făcut linia asta. Deci cam așa arată amplificatorul în clasa D. Uitați ce linie are. Să ridic semnalul. Așa, 500 de mV, 600, 700. Uitați și la ce tensiune ajunge la 30, peste 30, deci undeva la 32 de volți. Așa. Deci cam așa arată unda. Amplificator în clasa D cu o sursă în comutație. Așa. Acum dacă modific frecvența și o setez la 100 de Hz, ia să vedem, la 100 de Hz scade, vedeți și voi dacă dau înapoi la 60, la 50 crește, uitați la 40 crește și mai mult, la 30 se face așa, deci la 40, și dacă dau înapoi la tensiune și ridic, uitați cum distorsionează. Așa, deci la 40 de Hz stă cel mai bine. Uitați și voi, deci acum semnalul trece prin modulul ăsta de preamplificare pentru subwoofer. Merge mai departe și ajunge aici. Cam așa. Condensatorii de filtraj, vedeți și voi, sunt la 160 de volți, 68 de microfarați, 4 bucăți acolo. Mai are aici încă 1000 de micro pe 63 de volți, cred că de aici se alimentează el. Așa. Deci, cam ăsta e testul. Bine, hai să vă mai zic că amplificatorul nu s-a încălzit deloc, deci are o eficiență ridicată, după părerea mea. Deci e rece tot. Rezistența frigă, nu mai poți ține mâna pe ea. Și asta e rece. Da, deci cam asta e. Acum am să fac proba și la distorsiuni. Numai că o să trebuiască să reglez aici frecvența. Să mă duc să setez așa. Uitați, deci plaja de frecvență 57, 67, 19, 38. Așa, am să-i dau drumul. Deci abia acum au apărut. Așa. Deci am setat 40 de Hz și văd că mi-a dat mai încolo. Să ridic semnalul. Și am ridicat semnalul. Am să setez aici, am să dau pe 52. Deci uitați și voi că e setată să oprească la 600 de MHz. Dacă vreau să văd distorsiunile pe partea de bas, eu trebuie să setez aici până la 100 de Hz, ceea ce este foarte greu. Uitați și voi, cu cât scad partea asta de stop de aici, cu atât începe să facă mai mult lag și mă duc tot așa mai jos. Așa, deci o dispărut.
uitați, am dat 194. Uitați ce greu se încarcă. Deci aici pot să-i dau pe 0. Da. Deci, în afară de sinusoidă, nu pot să vă arăt partea de distorsiuni. Deci cam ăsta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip.